Salut, eu sunt Gabriel, bine ai revenit pe canalul meu. Dacă ești nou aici, fii agresiv și lovește butonul de like și subscribe. Astăzi o să vă vorbesc despre teleprompter. De ce am nevoie de un teleprompter? Pentru că, așa cum se vede, am trac în fața camerei și mi-e foarte greu să mă exprim. Eu, în general, sunt o persoană foarte dezvoltată, care nu are probleme de comunicare, dar în momentul în care vorbesc cu camera sau când încerc să comunic cu voi, am probleme de comunicare. Haideți să vedem despre ce e vorba. Acest teleprompter se numește T2, deci este varianta a doua de la Desview și este față de versiunea inițială mult mai mare, poate suporta și tablete și are câteva chestii în plus. Prețul de achiziție, dacă îl cumperi de pe Amazon sau de pe eBay local aici în Germania, unde locuiesc eu, ar fi de 120 de euro, 119 euro. Teleprompterul este deja ușor asamblat pentru că eu l-am desfăcut deja și m-am jucat un pic cu el. O să încerc să vă arăt și vouă ce conține în pachet. În pachet se află teleprompterul. El vine în pachet așa cum se vede aici, cu acest capac ca să țină praful și impuritățile afară să nu intre înăuntru. Pe partea asta se află la fel, se află un capac de plastic. Este singurul teleprompter pe care îl văd că vine cu așa ceva, și pe o parte și pe alta. Celelalte au în general doar aici în spate au un capac ca să protejeze, dar în față nu există nimic. Aici se pare că are teleprompterul, după care vine cu acest suport în partea de jos. Aici este pentru telefoane și în partea de sus pentru tablete până la 8 inch, adică tabletele mici în general. Am încercat tabletă de la Apple, un iPad Air 2 și nu încape aici, pentru că este de 9 inch. Ok, să vă arăt mai departe ce mai conține în pachet. O bucată de pânză pentru șters, pentru curățat teleprompterul. Niște adaptoare. Am uitat să vă spun că el merge și să-l folosești cu cameră DSLR și cu telefonul. Telefonul se montează aici în spate cu acest dispozitiv care se atașează aici. Așa, dacă nu o să-l atașez acum, doar să vă arăt ca și idee. Și aici telefonul se introduce și cu aceste adaptoare, care aici sunt doar șablate, nici nu știu cum să mă exprim, poți să bagi camera și să o folosești. Eu nu am nevoie, ele sunt două bucăți pe un pic diferite. Una este cu inserția gaura mai sus și cealaltă mai aproape de mijloc. Eu nu cred că voi folosi niciodată cu un telefon acest dispozitiv. Ce se mai află în cutie, haideți să le scoatem afară și să vorbim despre ele mai simplu. Se află un manual în chineză și în engleză. Niște inele adaptoare care se atașează pe lentilă, deci rețineți, acest dispozitiv teleprompter se atașează pe lentilă. Nu știu dacă se vede aici, am să vă arăt. Se atașează pe obiectivul camerei. Greutatea totală plus telefon ar trebui să luați în considerare că vor fi vreo 300 de grame în plus în total. În cazul în care considerați că nu este ok, vă recomand să folosiți un suport de susținere pentru obiectiv. Să continuăm. Sunt niște inele adaptoare care se montează pe obiectiv. Partea de sus se montează exact cum se vede aici. Nu știu dacă se vede pe cameră. Evident, lentila, obiectivul de la cameră va fi atașat și să punem la loc ca să nu intre praful. Sunt mai multe inele adaptoare, 82 de mm, 72 de mm, 67 de mm, 52 de mm, 55 de mm, 62 de mm, 77 de mm, 49 de mm
și 58 de mm. Deci aveți în total, cred că sunt 8 inele adaptoare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cel de 49 de mm este de fapt să puteți monta și telefonul. Cam așa vine. Ce se mai află în cutie este o telecomandă. Eu am probat-o deja. Se pare că funcționează cu absolut orice aplicație de teleprompting de pe magazinul de Google Play, dacă folosești Android, sau de pe Apple Pay. Tot la fel, aplicațiile de acolo pot fi accesate cu această telecomandă. Haideți să vă arăt cum funcționează. Eu am deja o aplicație instalată, se numește Elegant Teleprompter Pro. Eu am varianta plătită, dar pot să folosesc și o variantă gratuită. Eu în momentul în care apăs pe acest buton Start sau Stop, va începe să deruleze textul. De aceste butoane se poate mări viteza sau se poate micșora viteza. Pe acest buton poți să dai înapoi textul în cazul în care dorești să reiei de unde ai rămas. Pe acest buton se dă înainte. Pe acest buton l-am programat să-i dea zoom la text. Dacă vă uitați, textul apare din ce în ce mai mare. Tot pe butonul de on-off, în momentul în care apes scurt, i-am dat să facă textul mai mic. Tot la fel, să-i dea zoom in și zoom out din aceste două butoane. Eu folosesc Elegant Teleprompter Pro pentru că o am deja plătită și îmi permite, cel puțin aplicația aceasta, să adaug direct din Dropbox scripturile pe care doresc să le am. Cam asta a fost despre aplicația pe care o folosesc eu cu acest teleprompter sau cu un teleprompter în general, pentru că nu contează. Haideți să desfacem și capacul de aici, să vedeți. Este un pic mai greu de scos, dar eu m-am obișnuit. Cam așa arată, nu știu dacă se vede. În momentul în care pun la cameră, cum se vede textul acolo, așa îl văd și eu. Asta e când folosesc telecomanda, i-am dat stop, i-am dat play înapoi. Dacă am sărit un rând, îi dau înapoi, sare rândul înapoi, așa cum se vede. Gândiți-vă că sistemul este făcut în așa fel încât ceea ce se vede pe ecran acolo să nu fie preluat de către cameră, de pe către obiectiv, ci să se vadă mai departe și când filmezi. Deci, teoretic ar trebui să se vadă doar persoana din față și tu să primești acest feedback de la teleprompter. Astea sunt informațiile pe care eu vi le pot spune despre acest teleprompter. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Nu uitați să vă abonați, să dați like. Pentru cei care sunteți prima dată aici, loviți butonul de like, loviți butonul de subscribe. Nu uitați de clopoțel să primiți notificări în momentul în care voi posta noi videoclipuri și sper să ne vedem curând cu un nou videoclip.